Am probleme cu fata mea, care zi de zi îmi face scandal și nu știu ce să fac cu ea. Copiii noștri, și eu am un copil care este un soare, să zic așa, sunt cei mai buni profesori ai noștri și mentori care ne arată ce mai avem de lucrat acolo. Și la fiecare în parte și cu fiecare situație în parte este diferit. Așa că puneți întrebarea și observă ce stârnește în tine, ce emoție generează faptul că ea urlă în fiecare zi. Și stai câteva secunde și vezi emoția care iese la suprafață când ea face asta. De exemplu, băiețelul meu mă contrazicea foarte des și eu instant mă enervam și îmi creștea tensiunea. Și în momentul în care eu am conștientizat emoția care mi-o genera, am realizat că nu doar el mi-o crea, ci și altcineva din preajma mea. Și odată ce am gestionat emoția respectivă care era în mine, nu era de vină el, ci el era doar unealta prin care divinitatea mi-a arătat ce mai am de lucrat la mine. Și tehnica pe care o folosesc în situația asta este Ho'oponopono, care de fiecare dată mă ajută, nu dă greș niciodată și mă ajută să curăț și, bineînțeles, situația se echilibrează. El, efectiv, nu mai face asta. De ce? Pentru că nu l-am schimbat pe el, ci am venit și am curățat și am lucrat cu mine.